aici la Hunedoara. Pot să vă spun că în această seară o să ne distrăm pe cinste. I-ați auzit pe prietenii mei de dinainte, o să îi revedem și în 2023, pentru că petrecerea se întinde până la ora 1 și vă spun, nu sunt multe locuri, multe orașe în care distracția ține până ora 12. Noi vom avea parte și de un frumos foc de artificii, o să ne facem încălzirea până atunci. Însă ne pregătim de următorul moment important din această seară, însă până atunci aș vrea să văd dacă sunteți pregătiți de petrecere, pentru că văd că de dansat v-ați ocupat cu prietenii mei înainte, așa că e Hunedoara gata de petrecere! Am impresia că în partea dreaptă ori aud eu cu dreapta mai bine, dar aici e mai mult zgomot decât în partea stângă. Așadar, Hunedoara e gata de petrecere! Bun! Aș vrea să vă întreb repede, câți dintre voi aveți TikTok? Fac și eu un cont pentru că nu sunt pregătit. Oricum, invitatul următor este unul dintre puținii artiști, chiar puținii români care au trecut de peste 1 milion de susținători pe TikTok. A bătut o grămadă de recorduri și pe YouTube, a apărut așa ca o furtună frumoasă de vară, dar a rămas alături de noi. Muzica ei o ascultați peste tot, se aude peste tot, este unul dintre cei mai în vogă artiști care a ales să-și petreacă Revelionul aici, acasă la Hunedoara cu voi. Așa că vă rog să faceți gălăgie, cum numai voi știți, pentru Olivia Adams! Bună seara, Hunedoara! Ce faceți, cum sunteți? Nu vă aud. Sunteți pregătiți să intrați în 2023 cu un vibe bun? Plănuiesc să ne distrăm bine în seara asta, da? Și să știți că este și tot în public și am emoții, așa că vreau să faceți gălăgie mare, da? Și să cântați cu mine. Hai să-i dăm drumul. Eu m-am obișnuit să dansez cu pereții. Le povestesc de noi și fără să îi mint, le zic că n-am pretenții. Haideți să vă aud și pe voi la prele. Hai încă o dată, refrenul, hai! Urcă-mă și prinde-mă într-un sărut din care la
Mulțumim mult! Hunedoara, v-ați încălzit? Hai că nu-i așa fric. Vă distrați în seara asta? Mă, vă întreb serios. Vă distrați în seara asta? Fiți atenți. Următoarea piesă se numește Dam. Nu știu dacă o știți. E, sună cam așa. You're so dumb, tirarara. Tararirararara. Deci o știți? Cântați cu mine, da? Hai! Staying home, cause I am stuck on fire. On cold days, blindfold, I know you're just a liar, not a face. I'd rather be all alone, all alone, all alone. I need to wash you off my skin. I'd rather be all alone, all alone, all alone. Why you just wanna go out to the light? You're a showdown, di-da-da-da, da-di-da-da-da, da-da-di-da-da-da-da. Mulțumim din suflet. Sunteți foarte mișto. Sunteți foarte mulți. Pot să văd asta și fără ochelari. Îmi pare rău că e așa mare distanță între noi, pentru că de obicei mă dau jos de pe scenă, mai vin pe la voi. Nu știu dacă pot să fac asta, oare? Fiți atenți, următoarea piesă pe care o încerc între timp să mă dau jos de pe scenă, să vin așa puțin pe la voi, măcar puțin, că așa îmi place. Se numește Ram Pam Pam, o știți cu toții? O știți? Deci o cântați și pe asta cu mine, da? Hai că am venit să ne distrăm, e ultima zi din an, trebuie să intrăm cu vibe bun, da? Să ne meargă bine tot anul, da? Hai! Ce faceți, mă? Vă iubesc! Hei, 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 la mulți ani, la mulți ani! Cântați cu mine, da? Baby, I see what's on your mind. I see you trying to find another life. Hei, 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 mă pup! La mulți ani, la mulți ani! When I ask you hiding from me. L-am găsit pe tati! You're playing like nobody. When you were everything. Hai să vă aud, da? Hai să vă aud! You shot me so damn. You don't bum bum. Mai tare, hai! You shot me then you got me. I'm like him. You don't bum bum. I see the satisfaction in your eyes, oh bum bum. I loved you and I trusted you so well. So why, oh why, hai să vă mai tare! Hunedoara!
După ce termin de cântat, dar sunteți foarte mulți, vă iubesc! Auziți? Vă supărați dacă zâmbiți într-un selfie pentru mine? Hai, ultimul selfie pe anul ăsta, da? Hai și voi! Hai! Când zic 3, 2, 1 și zâmbiți toți, da? Hai! 1, 2, 3 și la mulți ani, Hunedoara! Bun! Nu! Bun, fiți atenți. Următoarea piesă e o piesă foarte mișto și o știți cu toții, pentru că e o piesă destul de veche și vreau să o cântați cu mine, da? Dar mai tare, că dacă n-am ochelarii nu vă aud, da? Și am venit să ne distrăm. Cineva acolo mă înțelege că a râs pentru toată mulțimea. Mulțumesc! Hai! Să cad atunci când zbor. Cu tine totul e posibil. Cu tine totul e ușor. Când casa mea e casa noastră și când căldura mea e haina ta, tu mă ascund în brațele tale. Hai să vă spunem.
lângă mine. Inima mea bate, bate pentru tine. Nimic nu-mi contează când ești lângă mine. Inima mea bate, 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 bate. Inima mea bate, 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 bate. Hai că v-a plăcut piesa asta, că v-am auzit cum o cântați. Ce să mai zic? Nu mai zic nimic. Vă simțiți bine? Oh, mai multă gălăgie de data asta. Deci vă place de mine, nu? Deci mai vin la Hunedoara. Hai că mai vin. Bun, fiți atenți. Urmează un moment foarte mișto și foarte special. O să cânt scrisori în minor. Și având în vedere că sunteți atât de mulți, mi-ar face o deosebită plăcere cine poate să își ridice telefonul sus, așa, uite, exact. Și să cântați cu mine piesa, dacă o știți, dacă nu o știți, căutați Olivia Adams pe Google, scrisori în minor. E o piesă foarte frumoasă, uite că văd luminițele cum se ridică. Hai! Pe nume, nu printre alte, dar mie anume, cheia, scara, pașii și pozele cu noi. Cine mă caută seara, cine mă asută oară, vinul, baia și pârnele noi. Voi rămâne în umbră, dar voi fi aproape cerul ei, făcut să țină. Pentru toate m-a desprind de tot ce... Hai să vă aud Hunedoara pe voi, hai! Ascultă-mă șoapte, să fim iar aproape, măcar prin scrisori. Sper că veți fi atât de aproape, atât între voi. Știu că tu nu citești scrisori, dar ambele aveau silabele te și eu și pesc și alte întrebări. Mi-ai spus iubirile înfloresc odată doar, dar a suta oară definești iubiri, nu mai îmi place. Voi rămâne în umbră, dar voi fi aproape cerul. Hai, pune doar să vă aud! Ascult, vă iubesc! Șapte, să fim iar aproape, măcar prin scrisori. Sper că veți fi atât de aproape, încât între voi. Toate păsările cântă, ai, ai, nu toate șoaptele vorbesc, iubirea n-a învățat să minte, să minte, să minte, să minte. Nici eu nu mint, nici eu nu mint, că te iubesc. Hai, ultimul refren, îl cântăm împreună. Ascultă-mă șoapte, să fim iar aproape.
măcar prin scrisori. Sper că îți fii atât de aproape încât între voi noi nu vom mai fi. Mulțumesc mult de tot, Hunedoara! Sunteți miștorul de tot. Mulțumesc și pentru luminițe. Mulțumesc, tati, nu te văd, dar sunt... Ba da, te văd. Văd până acolo. Yeah! Aplauze pentru tati, vă rog. Urmează o piesă foarte mișto. Vreau să știu câți de aici au avut vreodată inima frântă. Așa puțină lume? Cine a suferit mai din dragoste? Acolo, vă aud. Bun. Piesa asta e pentru voi, așa că vreau să dați afară toate energiile negative, să le lăsați în 2022 și să intrăm în 2023 pe good vibes, da? Plin de iubire. Da? Hai! Full 180, crazy, thinking by the way I was, did the heartbreak change me, maybe, but look up where I ended up, I'm all good already, so mom don't need scary, I'm not where you let me at all, hey, thought that we need to feel, you don't wanna see me, just you and somebody. Să ne distrăm, hai, Hunedoara! I'm better on the other side. I'm all good already, so I'm all done, it's scary. I'm not where you let me. Hai, să vă uimim de sus! If you don't wanna see me dancing with somebody, if you wanna believe it and you think it's not me, oh, no! Don't show. Vă distrați? Cum a fost anul vostru? Ați avut un an bun? Cine a avut un an bun? Mâna sus. De fapt, mai bine urlați, că dacă ridicați mâna nu vă văd. Cine a avut un an bun? Cine o să aibă un 2023 și mai bun? Bun, îmi place ce aud. Bun, în cinstea lui 2023. Să fim sănătoși, vă iubesc. Hai! Să cântați cu mine. A trecut încă un an, am
să mă fac bine. Jur că n-aveam un plan să rămân aici fără tine. Încă un anotimp, încă un continent, ești tu cu mine, da. Ce vă iubesc? Hai! Aștept cu un buchet de trandafiri. Te aștept pe aceeași bancă plină de amintiri. Și mi-e dor să-ți spun, dor să-ți dăruiesc un săruș și un sincer te iubesc. Hai să vă și pe voi! Te pereche, e dragoste sau război? Sau poate inima ta să mă ierte? Hai zi, ai găsit tu ceva mai bun? Hai zi, că ești de hai, și pe voi, hai! Azi te aștept cu un buchet de trandafiri. Te aștept de aceeași bancă plină de amintiri. Și mi-e dor să-ți spun, dor să-ți dăruiesc. Mulțumim, Hunedoara! Mulțumim! Mulțumim din suflet! Aud un bâz și nu știu de unde. L-au auzit și voi? Fiți atenți! Urmează o piesă foarte mișto, pe care cu siguranță o știți cu toții. Nu este piesa mea, este piesa prietenei mele cel mai bune, Holy Moly, cu tata Vlad. Dar dacă o știți, să nu îndrăzniți să nu cântați cu mine. Aia e. Plouă, da. Vreau să vă aud cum cântați cu mine refrenul, da? Și plouă, oh, oh. Azi în mintea mea e doar primăra. Când mi-e dor așa și de umbra. Dar pereții se inundă. Din fotoliu nu mai văd nimic de nori. Mi s-a schimbat tot cerul parc într-o secundă. Când oglinda iar mă întreba de nori. O să aflu unde e într-o furtună. Într-o mică vine rând. Hai să-l aud! Șapte intre. Nu fi tristă, sunt eu supărat pentru amândoi. Vine înapoi să-ți fac din nou cerul senin din ploi. E dimineață și scumiera de pe afară. Încep de-a se
mulțumim, Hunedoara! Ce dorințe aveți voi pentru 2023? Bani? Sănătate? Iubire? Să fie mai ușor la școală? Să primiți o mărire de salariu? Vă să vă ajute Dumnezeu cu toate. Beau aici niște Dumnezeu cu mila? Nu, Doamne, nu! Așa o să fie. Manifestez acum pentru voi, da? Iau și o gură de ceai și beau în cinstea voastră. Să vi se împlinească tot ce vă doriți. Hai să-i dăm drumul. Facem și poză. Asta este o piesă nouă cu Florian Rus. Uite niște cuvinte pe foi. Vă conștiți deja. Nu știu dacă te aduc înapoi, dar e tot ce-mi doresc pentru noi. Pentru noi. Uite tot ce-am trăit într-o stea, e albastră ca inima mea. Când ți-e dor, poți să mă chem prin ea și să mă ții în braț, așa cum mi-ai promis. Când două inimi bat pentru același vis, mai stai puțin, mai stai să ne iubim. Și nu mi-ajunge doar că avem același cer. Nu mi-ajunge doar, nu-i prea mult ce-ți cer. Mai stai puțin, mai vreau să ne iubim. Știi, nu e ușor să te aștept, nu-i greu. Tu ești golul din pier. Și nu e tare să mă înveți să iubesc și să plec. Nu-mi ajunge doar că avem același cer. Nu-mi ajunge doar, nu-i prea mult ce-ți cer. Mai stai puțin, mai vreau să ne iubim până îmbătrânim. Uite niște amintiri care doar ne-am pierdut, poate mult prea ușor. Timpul zboară în nor, după nor, după nor, după nor. Cerul nostru e dulce, amorul, dar ce simțim nu se întâmplă oricum. Dacă vii, spune-mi că o să rămâi. Și nu mi-ajunge dat, așa cum ai promis. Când două inimi bat pentru același vis, mai stai puțin, mai stai să ne iubim. Și nu mi-ajunge doar că avem același cer. Nu mi-ajunge doar, nu-i prea mult ce-ți cer. Mai stai puțin, mai vreau să ne iubim. Știi, nu e ușor să te aștept, nu-i drept. Tu ești golul din pier. Și nu e corect să mă înveți. Și nu mi-ajunge doar că avem același cer. Nu mi-ajunge doar, nu-i prea mult ce-ți cer. Mai stai puțin, mai stai să ne iubim până îmbătrânim. Mulțumesc mult de tot, Hunedoara! Fiți atenți, mai am o piesă, una singură. E răsărit perfect, vreau să mai cântăm o dată, așa, înainte să ies și să vă las să vă distrați și să beți. Și vin și eu, da? Și dau și eu, ciocnesc și eu un pahar de vin cu voi, da? Da, am nevoie pe piesa asta să cântați tare de tot cu mine, da? Sunteți siguri? Hunedoara, sunteți pregătiți? Hai! Eu m-am obișnuit să dansez cu pereții. Le povestesc de noi și fără să-i mint, le zic că n-am pretenții. Hunedoara, hai să vă aud! Spune-mi, să te uiți,
Să vă distrați. Mulțumim mult! Vă pup și vă iubesc!